Mergi în vacanță în România cu mașina? Ai nevoie de carte verde și Rovinietă. Iată cum poți să le cumperi într-un minut din aplicația Unis. Pe prima pagină a aplicației alegem produsul carte verde. Vehiculul este selectat automat sau putem să-l modificăm cu alt vehicul adăugat deja în cont. Alegem persoana contractoare. Poate fi persoana ca proprietarul sau poate fi persoana care va fi la volan. Asigurarea se emite pentru un număr nelimitat de șoferi. Trebuie să alegem data de start a asigurării carte verde. Indicăm doar data când trecem frontiera. De asemenea, trebuie să alegem zona de valabilitate. Zona 3 pentru toate țările Europei sau dacă mergem doar în Ucraina, alegem doar Ucraina. Să alegem valabilitatea poliței. În dependență de cât de lungă va fi călătoria noastră, toată perioada trebuie să fie asigurată. Pe pasul cu oferte avem lista și prețurile la toate companiile de asigurări din Republica Moldova. Alegem oferta care ne avantajează. Suntem întrebați în cazul dat dacă avem nevoie și de Rovinietă. Trebuie să achităm și taxa de drum pentru România. Aici putem să alegem perioada de valabilitate, în dependență de cât timp vom folosi drumurile din România, și data de start a Rovinietei. Verificăm încă o dată toate informațiile care au fost introduse și achităm polițele prin MIA sau cu cardul bancar Apple Pay, Google Pay. În câteva secunde după ce ați achitat asigurarea și vinietele, le primiți pe e-mail și sunt mereu disponibile pe pagina comenzii. Vara aceasta Omnis va aduce amintiri mai multe și griji mai puține.